Salutare tuturor! Începem anul 2026 în forță, un nou conflict planetar, unul pe care desigur aici pe canal l-am mai discutat și l-așteptam să se întâmple, cel dintre Venezuela și Statele Unite. Acum puteți să întrebați ce conflict, deoarece Statele Unite a atacat Venezuela ieri dimineață, l-a arestat pe Nicolas Maduro, care este președintele, sau de fapt a fost președintele Venezuelei, și l-a adus în New York, unde o să fie judecat și riscă mulți ani de închisoare, poate pe viață și multe amenzi. Vom discuta în acest video, dar a fost atât de ușor încât poate nu te-ai fi așteptat pentru Statele Unite să ia controlul total asupra Venezuelei. Vom discuta în acest video care este impactul asupra piețelor financiare, dar și la nivel geopolitic, de ce Trump a atacat Venezuela pentru a le da celor din Venezuela libertate și democrație, sau poate are alte motive în spatele. Vom discuta și le vom analiza, deoarece Venezuela are niște resurse foarte importante. Poate mulți dintre voi le știți, poate nu le știți, le vom discuta. Vreau să vă salut pe toți, vom discuta și despre piețele financiare, vom analiza un pic care sunt acțiunile care pot performa după acest conflict care de-abia a început, care va fi impactul pe prețul petrolului și desigur pentru aseturile de risc. Vom discuta și despre acțiuni și despre criptomonede, despre Bitcoin, Ethereum și toate cele la început de 2026. Așa că dacă vă place acest conținut, numele meu este Daniel Niță, fac asta de mulți ani de zile, am început cu piețele financiare în 2016, iar în 2018 am zis să fac asta și aici, în văzul tuturor pe YouTube. Deci sunt aici de ceva timp. Dacă vă place acest tip de conținut, dați un subscribe dacă sunteți nou și desigur nu uitați să loviți butonul de like, deoarece ajută destul de tare. Așa că hai să nu mai zăbovim, începutul de 2026 exploziv, Trump ne-a dat 2 zile de pace. Președintele păcii, nu, că așa s-a supranumit Donald Trump, ne-a dat 2 zile de pace și a mai început un nou conflict. Acum, hai să vedem ce e cu acest conflict și de ce Venezuela este atât de importantă pentru Donald Trump. O să vorbim despre ceva istorie din punct de vedere al Venezuelei, cum s-a format și cum a ajuns aici în momentul ăsta să aibă probleme pe care le are. Vom mai discuta și de ce este important în contextul altui război, cel dintre Rusia și Ucraina. Poate mulți dintre voi nu vă gândiți, dar e foarte important ce se întâmplă în momentul de față, deoarece prețul petrolului va avea un impact destul de mare, iar odată cu asta, desigur, impactul va veni și pe zona Rusiei, care exportă destul de mult petrol. Bun, hai să începem aici. Ieri dimineață, Statele Unite a atacat Venezuela, a atacat câteva zone din Caracas, dar și în alte părți, multe dintre ele baze militare. L-a capturat pe domnul ăsta din imagine din partea dreaptă, Nicolas Maduro, care doar acum câteva luni cânta pe scenă și zicea peace, we want peace, președintele păcii și Maduro, nu? Și cumva nu era frică de Donald Trump. Donald Trump, ce să vezi, până la urmă a făcut cum a făcut, a intrat în Venezuela și l-a arestat și acum riscă foarte mult. O să discutăm imediat câți ani de pușcărie riscă dacă o să fie găsit vinovat și de ce. Ce ne spune Statele Unite, cu ce pretext a intrat în Venezuela? Deoarece mulți acum fac comparație între Rusia, care a intrat în Ucraina, și Statele Unite, care a intrat în Venezuela. E vreo diferență? Diferența poate e că această operațiune specială pe care a făcut-o Donald Trump a durat câteva ore, spre deosebire de Putin, care a făcut operațiunea specială și operațiunea specială s-a transformat în câțiva ani de zile de operațiune specială și război. Vom discuta imediat și impactul geopolitic, deoarece Trump arată putere în momentul de față și că nu se joacă. Nu se joacă, tată, iar Statele Unite is back, adică s-a întors la butoane și este aici să rămână. E un mesaj și asupra Chinei. Dacă vă vine să credeți, o delegație chineză era în Venezuela, în Caracas, chiar discuta la nivel politic anumite dealuri în momentul în care Donald Trump a atacat. Vom discuta și despre asta, deoarece este important. Chinezii voiau să ia și ei niște petrol, exact, niște petrol ieftin, iar fix în timpul ăla, bam, Trump i-a bombardat. Bun. Hai să vedem aici, înainte să vedem conflictul ăsta și cine câștigă, cine pierde și cum sunt impactate piețele financiare, hai să discutăm un pic aici despre acest domn. O să facem un zoom in un pic micuț, așa. Simón Bolívar. Simón Bolívar a ajutat la independența Venezuelei, dar și a multor state din America Centrală și America de Sud, deoarece mare parte din America Centrală și America de Sud a fost cucerită de spaniol, de Imperiul Spaniol. Știm foarte bine că ei atunci, în perioada respectivă, în 1700-1800, au descoperit multe zone aici din America Centrală și
și le-au cucerit. Ei bine, domnul ăsta a ajutat ca Venezuela să fie independent în 1821. Nimic relevant nu prea s-a întâmplat cu Venezuela până în 1920. În 1920 s-a întâmplat ceva interesant. Au descoperit că au petrol. Exact. Venezuela a descoperit că are foarte, foarte mult petrol și că pot să facă mulți bani. Și le-a mers destul de bine. Din 1920 până în 1989 a avut o democrație, dacă e să o luăm așa, socialist-o-democrație. Și le-a mers destul de bine, chiar și Caracas, Venezuela, care este capitala, era denumit micul Miami sau era asemănat cu Miami, da? Din Statele Unite, atât de bine le mergea și au construit foarte mult infrastructura, tot a mers bine până în 1989 când a avut loc o revoluție. Din revoluția respectivă, un naționalist, socialist, cum vrei să-i zici, a venit la putere, Hugo Chavez. Hugo Chavez, care a stat la putere până undeva în 2012-2013, când a și murit. Și putem să-l vedem aici pe Hugo Chavez. E bine, după perioada aia, spre 1989-1990, până undeva în 2012, au intrat în datorii foarte mari cei din Venezuela. Politicile interne au fost foarte nocive, foarte nasoale. Moneda locală a pierdut foarte mult, inflația a crescut enorm, nu știu câte mii și nu era deloc bine pentru cei care trăiau în Venezuela, inclusiv în 2025 lucrurile erau rele, iar mulți din Venezuela au fost fericiți că a plecat Maduro, dar ajungem și la el imediat. Ulterior a venit Maduro care a găsit o țară în prăpastie în momentul respectiv, dar el cumva a dus mai departe ceea ce a făcut Chavez, dar și la un nivel mai mare, adică a devenit un tiran, dacă e să o luăm așa. Nici alegerile nu au mai fost alegeri, inclusiv ultimele alegeri au fost câștigate de altcineva, cel puțin așa se spune în media, că el le-a fraudat, că a fraudat alegerile domnul ăsta de aici pe care îl vedem, Nicolás Maduro, care așa arată în momentul când a fost arestat și adus în New York în fața judecătorilor pentru a-i se da un verdict. Vedem la un moment dat și ce va risca domnul ăsta de aici, care cânta pe scenă, știți foarte bine, pentru Donald Trump. Discutam pe live-uri astăzi și ziceam că zilele lui sunt numărate, ok? Dacă asta este istoria Venezuela. Acum, de ce este importantă Venezuela în toată ecuația asta și de ce îi pasă lui Trump? Lui Trump, băiatul ăsta de aici, îi pasă, nu știu, să dea înapoi democrația celor din Venezuela, parcă am mai auzit-o pe asta, nu? De la Obama, de la Bush, de la toți ăștia, democrație, veni peste ei, libertate, este un adevăr și acolo. De asta mulți din Venezuela au fost bucuroși că a plecat Maduro. Pe de altă parte, există și lucruri negative care vin la pachet cu asta. Că cel mai probabil, după cum ne zice că nici nu se mai ascunde Donald Trump în momentul de față, uite ce ne zice, spune că SUA vor accesa rezervele masive de petrol ale Venezuelei și vor vinde cantități mari către alte țări după înlăturarea lui Maduro. Ce înseamnă asta? SUA ar putea reconfigura fluxurile globale de petrol, crescând oferta pe piața internațională, presiunea potențială pe prețul petrolului pe termen mediu, dar și volatilitatea ridicată pe termen scurt, impact major pentru Venezuela, OPEC și rafinăriile care procesează țiței greu, dimensiunea geopolitică clară, energia ca infrastructură strategică. Deci nu intră, să zicem așa, Donald Trump în Venezuela doar de dragul de a da, să zicem, celor din Venezuela libertate și democrație, sau ce ne spune el acolo, că Maduro de fapt făcea parte dintr-un cartel de droguri. Nu știu dacă am aici, dar ăsta este pretextul în momentul de față, după cum vedem, asta riscă Maduro, că astea sunt acuzațiile și de asta a intrat peste cică Statele Unite. Procurorul general SUA, Pamela Bondi, confirmă că Nicolás Maduro, soția sa, deși pe soția sa, la fel ca și pe soții Ceaușescu, același lucru, da, au fost puși sub acuzare în districtul sudic din New York. Capete de acuzare includ conspirație la narcoterorism, conspirație pentru import de cocaină în SUA, deci drogurile. De asta, Donald Trump, domnule, a intrat acolo în Venezuela pentru libertatea celor din Venezuela și pentru faptul că multe droguri din Venezuela ajungeau în altă parte, iar domnul ăsta Maduro făcea parte din acel cartel. Păi ce, nu știau asta și în trecut? E foarte posibil să fie adevărat. Deținere și conspirație pentru deținere de mitraliere și dispozitive destructive împotriva Statelor Unite. Am mai auzit asta și în Irak de la Bush, dacă mai țineți minte, dar a intrat și în Irak.
Ce riscă? Închisoare pe viață, amenzi și despăgubire de ordinul miliardelor de dolari, confiscări extinse de active. Pe de asta de unde vin? Păi din Venezuela, desigur, după cum ne-a zis aici Donald Trump, că probabil va lua petrolul. Acum, hai să ne întoarcem la petrol, că de fapt asta este miza, iar Donald Trump ne-a zis-o. Okay? Pe lângă democrație, libertate și droguri, da, avem aici, dacă ne uităm un pic, rezervele de petrol planetare, da? Și iar pe primul loc, șoc și groază, este Venezuela, cu 300 de miliarde de barili de petrol. Pe cu 2 este Arabia Saudită, care e foarte aproape de Statele Unite. Apoi Canada, ia uite Canada, cu care Trump a zis că ar trebui să fie al 52-lea stat, habar n-am, ceva genul ăsta, Statele Unite, deci voia să o cucerească și pe asta. Iranul, cu care s-a certat, avem un tipar aici. Irakul, pe care desigur l-a cucerit, a intrat că sunt arme nucleare, ne zicea Bush, pe care nu le-am găsit, nucleare sau nu știu, de ceva. Așa. Cuveitul acolo, nu știu, n-am văzut nimic între Statele Unite și Cuveit. United Arab Emirates, aici sunt în relații foarte bune. Rusia, cu care s-a tot certat o lungă perioadă. Libia, pe care a bombardat-o nenorocit-o. Nigeria, pe care și recent au intervenit și acolo. Deci avem un tipar destul de bun. Statele Unite, care nu vrea să-și dea rezervele, desigur. Qatarul, pe care și pe ăștia a bombardat. Țineți minte atunci cu Israelul că tot se certau. China, cu care se ceartă în continuare. Și desigur Brazilia, da, plus că Donald Trump l-a amenințat și pe președintele colombian. A zis, bă, stai liniștit acolo că urmezi, ok? Bun, avem un tipar. Acum, de ce mai e importantă Venezuela? Ei bine, celelalte țări exportă destul de mult. Venezuela, dacă ne uităm aici la nivel de exporturi, la crude oil exports, da, americanește, așa, avem 4,05 miliarde doar exportate față de celelalte țări, după cum vedem aici, exportă destul de mult. Deci ăștia nu exportă prea mult. Dacă începe Venezuela, adică acum Statele Unite, că ei controlează zona, vedem cine o să fie președinte, cine o să fie acum, dacă pune Trump pe cineva, vom vedea acolo în Venezuela, dar dacă începe să exporte și face infrastructura necesară, într-un an, doi, ar putea pune presiune pe prețul petrolului, poate chiar mai devreme, și știm foarte bine că piețele au această tendință de a face pricing dinainte. De asta prețul petrolului e posibil să scadă. Acum, pe cine mai pune presiune Trump? Pe chinezi, care, dacă ne uităm aici, șoc și groază, ce să vezi, ce să nu crezi, China, unde era? Uite aici, da? Deci China vrea să se întâlnească cu Maduro fix înainte, da? Și putem să vedem aici, uite, s-a întâlnit, deci fix înainte să-l captureze, să-l vedem acolo cu ochelarii și cu toate cele, s-au întâlnit chinezii cu Maduro, uite aici, da? Ce voiau chinezii? Păi același lucru, petrol ieftin, nu? Ca să poată să ducă mai departe lucrurile, să ajute Rusia, cel mai probabil, care și Rusia, nu, stă foarte bine la exporturile de petrol, cumpără China și tot așa, dar ăștia aveau foarte mult și vreau să facă un deal. Ne dai apărare cel mai probabil, ne dai garanții și îți dăm petrol ieftin. Cât e? 57, 60 barilul, ție ți-l dăm cu 30 sau cu 20. Deal-uri de genul ăsta cel mai probabil. Trump, bă, ia, solomă, că unde este? Să uita Trump pe hartă și zicea, bă, unde este Venezuela? Uite aici, da? Unde este Statele Unite? Aici, da? Imediat lângă. Putem să vedem Statele Unite aici, Florida. Și a zis și de Cuba. Deci cumva este un tipar și vi-l zic imediat, da? Deci avem Venezuela și Statele Unite aici. Păi și China unde e? Păi China, până ajung chinezii de aici, adică destul de departe, înțelegi ce vreau să zic? Și nu mai bine o luăm noi și ne facem treaba și o dăm pe față și le arătăm tuturor cum se face, mai ales rușilor. Uite, tata, așa se face, dacă vrei, da? Bun, cam asta a fost situația. Acum, care este tiparul aici? Păi e destul de clar ce vrea în momentul de față Statele Unite. Nu neapărat Trump, că, din nou, eu cred că e un pion în tot jocul ăsta. Vrea să refacă America Mare, dacă vă vine să credeți așa ceva. Eu asta cred că vrea să facă, pentru că s-a luat de canadieni, a pus presiune pe ei economică destul de mare, au foarte mult petrol, da, în America de Nord. Putem să vedem aici, în America Centrală a pus presiune pe Mexic, destul de tare, pune presiune pe Cuba, care e destul de aproape, a redenumit Golful Mexic, uite aici, acum se numește Gulf of America, se poate vedea aici. Apropo, am fost în Mexic, destul de aproape de regiunea asta și m-a bufnit rus când am văzut că se numește Gulf of America. Ok. Acum se luptă cu Venezuela, care este aici și a luat-o în momentul de față, e cam a lor, e controlul lor în regiunea asta de aici, da? Și a zis că și celelalte urmează, nu? A zis Columbia și toate, adică încearcă să facă toată asta, unde aveau control în trecut spaniolii, acum vreau să vor americanii să aibă control, cumva imperiile coloniale revin, doamnelor și domnilor. Acum nu înseamnă că Maduro a fost un sfânt în niciun caz, clar că era băgat cu niște droguri pe acolo, ea chiar o sportau droguri, dar asta e de lumea și pământ.
Am fost foarte aproape de Venezuela în 2021 când am fost în Curaçao, care are un fel de, da, poți să zici că e țară, dar aparține foarte mult de Olanda, unde mă aflu în momentul de față, deoarece au cucerit-o în trecut. Da, olandezii. Bun, aici am fost foarte aproape, deoarece vedeți cât de mare este Venezuela, destul de mare, cât 4-5 state americane, cât 4-5 țări europene, destul de mare. Acum, Venezuela mai are ceva aici. Venezuela mai are aur, ce să vezi, ce să nu crezi, 161 de tone de aur aici și este prima țară din America Latină care stă acolo pe primul loc la dețineri de aur care, ce să vezi, să nu crezi, și el a urcat foarte puternic în 2025 și poate vedem și ceva urcări în 2026. Dar a zice că asta este ideea momentan și asta este planul lui Trump. Planul lui Trump mai e că vrea să pună și presiune în momentul de față la nivel internațional, să arate că Statele Unite nu pierde puterea, deoarece asta simte prin faptul că au făcut ăștia multe alianțe, chinezii, cu ruși, cu Venezuela, cu toate zonele alea, știți foarte bine, toate țările astea care au făcut un pact să renunțe la dolar pentru petrol, țineți minte, da? Și cumva arată putere că, uite, dacă vrem, se întâmplă asta. A trimis un mesaj celălalt lideri comunisto-socialist, știi, sau cum vrei să-i numești, că, uite, dacă nu stai cu minte, plățești ca Maduro, uite așa o să ajungi, da? Ajungi, uite așa. Ajungi într-un sac. Într-un sac în New York îți spune așa, îți dau o pizza aici, îți dau o apă. Asta să arate putere, să pune presiune și pe chinezi și pe ruși să oprească războiul. În sfârșit, că nu, rușii nu sunt mulțumit de Putin, așa, și cred că se va întâmpla. Cred că războiul dintre Rusia și Ucraina se va termina anul ăsta sau vor încheia o pace, doar ce nu poate să o ducă mai departe. Că ce s-a întâmplat acum va avea repercusiuni la nivel internațional? Da. Ce repercusiuni poate să aibă? Chinezii care se uită în momentul de față, bă, uite, ăștia au luat Venezuela. Acum lupta e pe resurse. Ce putem face și noi? Păi hai să luăm și noi Taiwanul, dar e mult mai greu să iei Taiwan, care e acoperit de un sistem muntos foarte puternic și e greu să intri la ei teritorial, cum au intrat ăștia în Venezuela, Statele Unite, dar ar putea să gândească, nu? Și alte țări, adică, băi, hai să luăm și noi ceva, cine trebuie? Asta, băi, rușii au încercat Ucraina, n-au putut, hai să le arătăm noi cum se face. Dar asta ar putea să fie riscul. Cumva aceste conflicte să continue în 2026 și să aprindă prin diferite părți, cum ar fi China, Taiwan, ok? Deci asta ar fi repercusiunea, care repercusiunea or să fie, o să vedeți. Bun. Că acum, că zic chinezii că nu e bine, că rușii zic că nu e bine, că francezii zic că nu e bine ce a făcut, că Uniunea Europeană stă capră în continuare și zice, da, că libertate. Vom vedea. Dacă v-a plăcut până acum ce ați auzit, butonul de like vă aparține. Nu uitați, aveți toate linkurile în descriere de la Exchange-ul de Top, la Patreon, unde găsiți toate portofoliile mele. Uitați-vă ce randament am avut pe anul trecut, unele bune, unele proaste, uitați-vă în ultimul video pe care l-am postat, ok? Bun, cam atât aici, am mai zis ceva și secretarul de stat, că Maduro nu știu ce face, drege, nu ne interesează, cam atât. Hai să mergem un pic pe piețe rapid. Bitcoin, în 2-3 minute. Bitcoin 91.002, n-a mai picat, băi, e bine, ok? Deci dacă n-a mai picat, e bine. Mai era ceva aici, imediat revenim, la ce ar trebui să ne uităm la acțiuni, pe partea asta de energie. Energia o să fie importantă, dinamica pe energie în 2026 la acțiuni de energie o să fie important. Bun. Dacă ne uităm la BTC, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 săptămâni, care stă aproape de 100 EMA pe weekly săptămânal, care această linie albastră. Dacă v-ați mai uitat la live-urile mele, știți foarte bine teoria că de aici cel mai probabil vom avea un raliu ulterior spre 104, 105, poate 108. Cel mai probabil da, până la finalul trimestrului 1, adică până martie, probabilitate mare. De ce? Dacă ne uităm aici în trecut, în 2021, similar, ai testat linia albastră 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și apoi am văzut o urcare peste 9,21 EMA, dar rejectată. Putem să ne uităm și aici, la fel în 2019, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 săptămâni am stat, urcare peste 21 EMA, rejectat. E foarte posibil să vedem același tipar, cu o urcare peste 9,21 EMA, care vine în regiunea asta de aici, undeva 100.000, 105.000, 106.000, vom vedea și din nou rejectare de acolo, care să sperie un pic urși în trimestrul 2, teoria mea că în trimestrul 2 vom vedea o corecție, un crash pentru bursa americană, dar la asta urmăriți-mă pe Twitter, Real Daniel Niță, și vedeți acolo ce cred despre predicțiile pe anul 2026, cel mai probabil postate mâine. Ok? Bun. Deci asta pe Bitcoin momentan arată bine, că n-a mai picat. Conflictul ăsta pare că nu l-a adus prea mult în jos. 93.000 ar putea vedea săptămâna viitoare, poate mai sus. Vă aștept săptămâna viitoare miercuri pe live și vineri, unde vom vedea șomajul. Ok? Vom avea live la ambele. Acum,
Dacă mergem aici și ne uităm la ce ar trebui să ne uităm la acțiuni. Avem AVAV, ok, interesant, AVAV-ul, ne uităm aici, este Aero Environment, Aerovironment pe Electronic Technology, Aerospace and Defense, destul de interesant, uitați-vă voi și analizați-l, posibil să meargă la 281. Avem HII aici, putem să-l vedem, Huntington Ingalls Industries, tot așa, pe Aerospace and Defense, deci partea asta de apărare, defense, aerospace, importantă, probabil va aduce all-time high, undeva peste 362, dar foarte relevant și pentru 2026. Avem VLO, rapid, Valero Energy Corporation, putem să-l vedem aici, ăsta e destul de interesant, tot pe partea de energie, posibil să vină înapoi la all-time high la 184, în primă fază probabil 168. Și CFU, puteți să intrați și voi pe cripto aici, dați follow la această pagină, foarte bună, vă dă știri, vă dă analize, foarte, foarte bună și dați-mi și mie follow, Real Daniel Niță, și pe Instagram, și pe Twitter, și pe toate celelalte, aveți și Discord-ul în secțiunea de descriere și o să aveți și 20% reducere la Patreon, aveți jos, ok? Unde acolo pun content premium și o să fac multe update-uri săptămâna viitoare la nivel de ce acțiuni urmăresc pentru 2026, cum mă poziționez pe partea de criptomonede de 2026 și cum aleg altcoin-urile mergând în viitor, dar și multe alte lucruri. Avem aici CFU undeva la 82, destul de relevant, cred că probabil regiunea asta, un pic mai slab decât celelalte, ok? Dar cam astea ar fi pe zona de energie cât de cât importante. Dați și voi follow la cripto aici, dați follow și la Real Daniel Niță, puteți să mă găsiți aici, aproape 83.000. Intrați și pe danielniță.ro, deoarece aici găsiți acest dashboard gratuit, îl puteți vedea. Da, puteți vedea, putem să ne uităm cum arată piața astăzi verde, putem să ne uităm că suntem în sfârșit în zona de neutră, zona de criptomonede. Iar pe zona de acțiuni, dacă ne uităm aici un pic în zona de frică, vedem cum deschide după perioada asta incertă. Zic că nu rău, Trump a atacat, desigur, sâmbătă când piețele erau închise. Nu cred că o să aibă un impact atât de mare, având în vedere că a trecut, plus că războiul ăsta nu e unul care continuă. Venezuela a capitulat deja, ok? Deci dacă ne uităm aici, destul de mult verde, Ethereum și a 3137, o reacție destul de bună, posibil să meargă un pic mai sus în perioada viitoare și restul. Ne auzim miercuri pe live. Stay safu, much love și nu uitați, dacă v-a plăcut până acum, aveți butonul de like și în secțiunea de comentarii aveți toate linkurile pe care vi le arăt imediat, da? Deci aveți toate linkurile necesare aici, de la BingX aveți promoție, de la Patreon aveți reducere 20%, aveți Bybit-ul $30 gratis dacă depuneți 100, aveți VPN, îl folosesc peste tot pe unde merg, puteți da și cadou de membership, aveți și Discord-ul, tot aici, intrați pe secțiunea de Discord, Instagram, Real Daniel Niță, Twitter, Real Daniel Niță, mă găsiți aici, portofele reci și toate le găsiți acolo. Stay safe, much love și weekend fine, la mulți ani 2026!